Dacă faci tăierile greșit la măr, risci să ai o recoltă slabă și un pom bolnav. Astăzi îți prezint cele 3 reguli simple pentru o tăiere perfectă. Și îți spun care este greșeala numărul 1 pe care aproape toți o fac. Rămâi până la final pentru a vedea cum un mic detaliu poate face o diferență uriașă. Vă prezint acest măr care este din soiul Star Kingston și este în anul al 5-lea de viață și ne apropiem către regula numărul 1, care este coroana pomului trebuie să fie aerisită pentru ca aerul să circule și lumina solară să pătrundă, pentru că altfel vom avea un pom bolnav și nu va produce destul de multe fructe. Și atunci venim și ne uităm la pom și încercăm să vedem ce umbrește mijlocul, ce umbrește centrul pomului. Și vedem că această ramură de aici, această ramură este responsabilă pentru umbrirea pomului. Și am observat că această ramură poate fi tăiată, cam pe aici, și făcut transferul energiei pe această ramură de aici. Și veți vedea imediat ce ușor vom elibera coroana pomului. Deci prima regulă este să ne uităm ce umbrește în coronamentul pomului. Și această ramură principală umbrește cel mai mult. Hai să o eliminăm. Centrul pomului este mai liber și acum ne îndreptăm spre toate ramurile care merg spre interior și umbresc. Cum e aceasta? Apropo, la măr, tot timpul ar trebui să facem tăieri de la inel. Pomii din familia semințoaselor preferă tăierile de la inel. Eliminate complet, nu lăsăm deloc cep. Și aceasta merge spre interior. Vedeți? Și tot ce e în centru, uitați, și asta merge spre interior. Toate ramurile noastre care merg spre interior și umbresc coronamentul, le eliminăm. Așa. Bun. Vedeți? Centrul este mult mai eliberat deja. Și acum să trecem la regula numărul 2. Dacă două ramuri se umbresc una pe alta sau sunt foarte apropiate și concurează pentru resurse, atunci va trebui să eliminăm una dintre ele pentru ca să nu fie o competiție pentru resurse și nici una să nu producă fructe de calitate. Atunci ne vom uita în pom și vom vedea unde avem acest caz în care două ramuri se umbresc sau luptă pentru resurse și vom alege cea mai puternică dintre ele. Uite, aici avem primul nostru caz în care această ramură de aici se intersectează cu această ramură de aici și se umbresc. Și atunci vreau ca să văd care ramură are o poziționare mai bună și pe care să o elimin. Vedeți, această ramură crește într-o direcție unde are destul de mult soare și aceasta nu crește un pic spre interior și este și mai slăbuță, așa că pe aceasta o voi elimina. Avem același caz, uitați aici, unde avem această ramură, care vedeți este mai groasă și are destule resurse să producă, și aceasta care vine și umbrește și crește într-un loc complet eronat. Așa că o eliminăm și pe aceasta. Mai avem un alt caz aici, vedeți? Este o competiție între aceasta și aceasta de aici, această ramură, numai o va umbri pe aceasta. Nu vreau ca să o umbrească, așa că o elimin. Aici la fel, aceasta cu aceasta se umbresc și aceasta este și mai bine dezvoltată și aceasta crește într-o direcție care nu doresc, o elimin. Vedeți și aici avem problema aceasta în care
două ramuri sunt foarte apropiate, se umbresc, bineînțeles, și luptă pentru resurse, fiindcă ambele au originea din aceeași ramură principală și atunci vor lupta pentru resurse și nu vreau să fie competiție. Din cauza aceasta o voi elimina pe aceasta. Vedeți? Între ramura aceasta și ramura aceea am lăsat loc pe ramura principală și este mai aerisit. Și acum este timpul pentru regula numărul 3. Ramurile verticale nu fructifică. În schimb, ramurile orizontale, cele înclinate sau ușor înclinate, fructifică. Acestea sunt cele care fructifică și pe acestea trebuie să le favorizăm. Mărul fructifică pe aceste formațiuni de aici, care au în capătul lor un mugur mai bombat și din acest mugur vor fi mai multe flori din care vom avea mere. Această formațiune va produce mere, acest mugur de aici iar va produce mere, aici iar și observați că acești muguri apar pe o ramură orizontală, nu pe una verticală. În contrast, vă prezint această ramură, care vedeți este o ramură lacomă, care are creșterea strict vertical și vedeți că acești muguri, cum este ăsta de aici, sunt muguri vegetativi, nu sunt muguri de rod. Și vedeți că are doar acest tip de muguri, această ramură, până sus în capăt. Aceste ramuri verticale nu au muguri de rod și va trebui să le eliminăm pentru că nu dorim ca să avem vegetație, dorim să avem rod. Așa că venim și eliminăm toți acești lăstari lacomi din pom. Încercăm să tăiem cât mai aproape de inel, cum am zis. Uitați acest lăstar cât de lung e și fără niciun sens în pomul meu. Și acesta, uitați, și acesta, creștere lacomă fără niciun sens. Mi-am pus o scară și urc pe această ramură principală și vă arăt ce fac. Vedeți, asta este ramura principală și asta este o ramură secundară, așa că nu am voie să o las să crească așa mult. Voi veni și o voi scurta aici, deasupra unui mugur care are o orientare bună spre exterior, vedeți? Acest mugur de aici. Foarte bine. Ne alegem un mugur cu orientare spre exterior și tăiem. Acești lăstari, deși sunt lacom, trebuie să-i lăsăm, să asigurăm continuitatea pomului în creșterea lui. Totuși, el încă se formează, este de-abia anul 5. Aceasta o elimin de la inel, fiindcă mergem spre coronament. Aceasta o tai și fac un transfer spre acea rămurică mică. Vedeți, tăietură obligă. Așa se fac tăieturile. Tăieturi oblige pentru ca apa să se scurgă în caz că plouă și să nu putrezească ramura. Facem o tăiere tot așa de transfer. Suntem pe ramura secundară, pe aceasta. Venim, aici facem o tăiere deasupra unui mugur viabil spre exterior. Și pe aceasta o scurtez, numai trebuie să mă urc pe o scară. Mai am acea ramură care vă arăt eu acum, acea ramură principală unde am foarte mulți lăstari lacomi în vârf. Acolo voi veni și voi secționa cam pe aici și voi lăsa acel lăstar, vedeți, acel lăstar, acea ramură să fie continuare naturală a pomului și voi secționa exact aici. Și câteva ramuri care merg spre interior și pe acele le voi da jos.
Și acum haideți să vorbim despre cea mai mare greșeală, greșeala numărul 1 pe care o fac cei mai mulți la tăierile la măr. Această greșeală este că nu se asigură un echilibru între mugurii de rod și mugurii vegetativi. Mulți ar avea tendința să scurteze absolut toți mugurii vegetativi și să lase numai aceste formațiuni de care ziceam eu, care au muguri de rod și aceste ramuri orizontale și să le suprime pe acestea, cum ar fi aceasta sau aceasta, să le suprime pe cum ar fi aceasta, alea două, pentru că nu au muguri de rod. Și atunci nu ar fi asigurat echilibrul între mugurii de rod și mugurii vegetativi. Și ce se întâmplă în cazul ăsta? Se întâmplă ca pomul să nu facă fotosinteză, să nu aibă destule frunze și în acest caz energia solară care se transformă prin fotosinteză să nu ajungă la fructe și să avem o recoltă anemică. Am terminat de făcut tăierile la pom. Vedeți, centrul este liber, aerul și lumina solară pot pătrunde în centrul coronamentului pomului, asigurând o bună stare a pomului. Vedeți, sus am făcut niște tăieri în care am eliminat lăstarii lacomi și am direcționat ramurile în direcția în care doresc eu. Am eliminat toate acele ramuri care se concurau una cu cealaltă și se umbreau, lăsând un echilibru totuși între ramurile de rod și ramurile care au muguri vegetativi. Pomul este curățat, acesta este rezultatul final. Mulțumesc foarte mult că ai urmărit până aici acest video. Dacă ți-a plăcut, te rog să dai un like acestui video, te rog să împărtășești acest video și cu prietenii tăi, precis au nevoie de această informație să facă și ei tăierile corect la pomii fructiferi și dacă te rog, lasă și în secțiunea de comentarii un comentariu, scrie-mi ce gânduri ai, scrie-mi ce pomi ai tu în grădină și hai să povestim mai multe acolo. Mersi, ne vedem pe data viitoare. Ciao!